Salutare, eu sunt Gabi, bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi voi pregăti un desert dietetic cu ovăz, banane și zmeură. Pentru acest desert avem nevoie de următoarele ingrediente. Voi începe prin a rupe cele două banane. Cu ajutorul unei furculițe zdrobesc bananele. Adaug cele două ouă. Torn laptele. Pun și fulgii de ovăz. Adaug puțină sare. Adaug și mierea. Adaug și zmeura. Torn toată compoziția într-o tavă. Voi băga tava în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru 40 de minute. Desertul dietetic este gata, este foarte gustos, foarte sănătos și cel mai important este că te ajută în lupta cu kilogramele în plus. Dacă v-a plăcut rețeta mea, nu uitați să vă abonați, să dați like, share și să vă lăsați părerile în comentarii.